Salutare, dragii mei, ce faceți? Bine ați venit la etalarea de iubire și bănuți pentru luna august. Vom face ca până acum, avem trei seturi de cărți diferite pentru fiecare categorie în parte, în descriere vă las minutul exact, doar că am introdus, hai să spunem că am ampliat această etalare, voi scoate mai multe cărți în plus față de câte scoteam înainte. Așa că hai să vedem, încep să sară cărțile, începem cu Capricornii care au deja o relație, să vedem care este dinamica ce se arată pentru voi în această lună de vară. Capricornii care au o relație, iubirea, 10 de cupe, wow, mă bucur să văd asta, 10 de bâte și justiția. Pentru unii dintre voi, luna august este o lună de rezolvat și echilibrat. Echilibrată relația. Este luna în care se scoate sau se renunță la, nu știu, niște bagaje pe care le-ați menținut între voi doi. Pentru că aici este despre noi ca familie. E ca și cum ajungeți cumva la concluzia, unii dintre voi, una dintre variante, ajungeți la concluzia că relația voastră n-a mai fost fericită de când cărați aceste bagaje. Și aici, verdictul este că veți renunța la ele. Pentru alții dintre voi, se termină o perioadă complicată, cu foarte mult stres și apăsare, din punct de vedere al relației. Când apare justiția, ne poate vorbi despre adevăr. Poate veți discuta cu adevărat despre cât de complicată a fost relația. Sunt niște discuții, probabil, clarificatoare și eliberatoare. Pentru alții dintre voi, în schimb, poate fi vorba despre concluzia la care ajungeți împreună cu partenerul de viață că această relație a fost cândva fericită, într-adevăr, dar a ajuns la final. Și poate că decizia este separarea. Poate fi o altă variantă. Marea Preoteasă, doiul de bâte și 3 de cupe. Indiferent despre ce categorie vorbim sau despre ce variantă vorbim aici, are de văzut cu învățarea, cu maturizarea, cu lecțiile. Doamne, tot ce am trăit în relația noastră, fie că ajungem aici la concluzia că mai bine ne despărțim, fie că acum punem cărțile pe masă și vorbim sincer despre cât de complicată a fost relația noastră în ultimii ani sau în ultima perioadă, da? Indiferent despre ce vorbim, are de văzut cu niște lecții. Ok, am învățat, am extras o învățătură. Ajungem la un alt nivel de înțelepciune în ceea ce privește ale iubirii. Ajungem să fim mai
hai să spunem, mai tari, mai ambițioși. Ambiția este numele Capricornului, da? Și să fim mai sociabili, să fim mai prietenoși între noi. Dacă e vorba despre un divorț, este un divorț amiabil. Nu e nimic aici cu aruncat cu oale și străchini. Totul este cumva așa. Ne facem planuri. Care sunt planurile noastre de viitor? Rămânem prieteni sau introducem în relația noastră, că relația nu se termină pentru toți Capricornii, atenție, da? Introducem în relația noastră mai multă viață socială, mai mult timp de calitate petrecut împreună. Este o chestie de am învățat din complicăciunea relației noastre, da, în timp. Acum ajungem să devenim mai înțelepți și am învățat o grămadă de lucruri pe parcursul acestei relații. Și acum, bineînțeles că plănuim să fim mai veseli, mai zâmbitori, mai mult împreună, să petrecem timp de calitate, să ieșim cu prietenii, să ne distrăm, să introducem și distracția, de ce nu, în viața noastră. Sau pentru cei care se despart, despărțirea va fi una amiabilă, nu vor exista, așa cum am spus, niciun fel de dezastre. Avem un rege de monede, 8 de spade și lumea. Da, din păcate, aș spune, din păcate pentru unii dintre voi, într-adevăr, bine, din păcate, până la urmă, din fericire, din păcate, fiecare dintre noi știm dacă e mai bine pentru noi să rămânem în relație sau nu. Na. Avem 10 de monede la capătul cărților, dar, insist, din păcate sau din fericire, unii dintre voi, într-adevăr, aici se confirmă că este finalul unei relații. Rămâneți prieteni în continuare sau, mă rog, veți avea cel puțin, dacă aveți copii, 10 de cupe, 10 de monede, sunt cărțile care ne arată că există și copii. Ori pentru că e pentru copii, să țineți în continuare legătura sau această energie amiabilă între voi, ori pentru că sunteți persoane civilizate, da? Dacă nu există copii. Motivul pentru care unii dintre voi vă despărțiți poate avea legătură cu un triunghi amoros sau cu o aventură. Aș spune că nu este confortabil pentru ambii parteneri această despărțire. Nu văd să fie unul vesel Delilah și alălaltul să fie foarte cumva pus în șahmat. Da. Nu văd o diferență atât de mare între voi doi. Dar unuia dintre cei doi îi este mai greu. Pare că e bărbatul cel care nu este tocmai, hai să spun, confortabil, dacă vreți. Îl costă puțin să vadă partea, nu știu dacă pozitivă, ci să mai vadă ceva pozitiv. Deocamdată, cel puțin. În momentul de față e foarte mult blocaj în această persoană. Nu pot să spun altceva despre partea lui emoțională, dar deocamdată e ca și cum m-a lăsat cumva așa. Nu știu dacă nu e vorba că nu se aștepta. Nu știu ce să zic, dragii mei, dar pare că unul dintre cei doi este blocat. Acum, pentru ceilalți care nu vorbim despre o despărțire aici, faptul că aici există planuri de viitor, să fiți mai sociabili, să ieșiți mai mult în oraș, să petreceți mai mult timp de calitate, este un lucru foarte pozitiv.
De ce? Pentru că prea se ajunsese la rutină din aia așa de în fiecare zi era la fel ca cea anterioară. Și aici este vorba despre, ok, dacă noi într-adevăr ceea ce ne dorim este să fim fericiți și am învățat, pe parcursul relației noastre am învățat cât de complicat a fost și aici vedem și când suntem foarte comozi și când suntem așa foarte... Mai bine stăm la Netflix să vedem un film decât să ieșim în oraș la cinema, nu știu, zic și eu, niște diferențe, da? Aici e vorba despre faptul că se termină pentru că suntem realiști amândoi și știm ce ne dorim, 10 de cupe și 10 de monede, să ne dăm seama la timp când ajungem în acest impas, în acest blocaj de confort și de rutină și plictiseală. Da? Și e vorba despre, ok, se încheie acest capitol de conformism și comoditate și se trece la un alt nivel pentru voi. Foarte frumos ceea ce văd. Mă rog, cu excepția celor care într-adevăr vor ajunge să se despartă. Dar dacă despărțirea este una amiabilă, este ok, așa, este foarte civilizat. Doar că unul dintre cei doi va rămâne o perioadă va fi foarte complicat pentru această persoană. Hai să vedem Capricorni singur. Ce se arată, dragii mei, pentru voi? Hai să mă mai mișc și eu, că niciodată nu mă mișc în scaunul ăsta. Înțepenesc aici, amorțesc toată. Sunt așa de concentrată câteodată că nici nu-mi dau seama dacă respir. 8 de cupe, 9 de monede, regină de cupe. Aș spune că unii dintre voi nu mai sunteți satisfăcuți cu voi înșivă. E ca și cum, doamne, eu nu mai... Dar aici este vorba despre, ok, nu mai îmi convine. Eu mă uit la mine și parcă, nu știu, ceva nu-mi place la mine. E o insatisfacție legată de propria persoană. Este un drum către, cumva, e acel sentiment de trebuie neapărat să mă îndrept către mine, către a mă, nu știu, a mă respecta mai mult pe mine însumi, pentru a mă ocupa mai mult de mine, pentru a descoperi, pentru că 8 de cupe se duce către 9 de cupe, da? Pentru a descoperi ce-mi doresc eu cu adevărat din punct de vedere emoțional, ce nevoi emoționale am de la un posibil partener. Cam asta e cumva plecarea către tine sau îndreptarea către tine, dacă vrei. Foarte interesant, îmi place ce văd, în sfârșit. Da, am zis și eu un cuvânt pozitiv și a venit 3 de spade. Cavaler de cupe și 7 de bâte. E bine, de data asta e pozitiv acest 3 de spade, nu îl văd să fie pe negativ. Ideea care este aici? Unii dintre voi sunteți pe acest drum de a mă îndrepta către mine, dar poate fi și un soi de aici, o rutină foarte cumva ca la carte. Nu știu, mă spăl, mă îmbrac, mă împarfumez și plec în oraș sau, mă rog, nu știu, uite așa, mă cobor la magazin îmbrăcată, machiată, parfumată și la fel și pentru bărbați. Și e un soi de rutină pe care o faceți, dar chiar și așa, tot nu ajunge să vă simțiți în totalitate bine cu voi înșivă. La un moment dat ajunge să ziceți, da, pentru ce, Doamne, iartă-mă, mă aranjez eu atâta că nu stau decât în casă. Aici despre asta este vorba. E ca și cum, da, ok, ia nu mai sta tu în casă, treci la acțiune. Depășește-ți
da? Depășește ceea ce te frânează. Tu știi ce te frânează în interiorul tău să nu treci la acțiune. Pe o parte, pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi, cavalerul de cupe poate fi energia unei persoane care se apropie de voi în această perioadă. Ceea ce va găsi această persoană este un perete, da? O limită. Ca și cum până aici îți dau voie să te apropii, nu te băga prea mult în mine. Dar asta poate fi doar din cauza acestui trecut dureros de care probabil că ați reușit încet să vă îndepărtați, cu toate că poate mai sunt anumite chestii care încă nu s-au cicatrizat complet. Dar aici ca și cum, ok, acceptă invitația acestei persoane. Pare că e o persoană care, nu știu, poate pur și simplu te invită la o cafea. Nu e pentru că, vezi, Doamne, și-ar dori, deocamdată nu văd o intenție, cine știe ce, să-și dorească cu tine. Diavolul, forța și regina de bâte. La capătul cărților, regina de monede. Da, foarte interesant aici, pentru că avem 3 energii diferite. Avem 3 regine. Ce poate să ne arate acest aspect? Că e posibil să nu fie o persoană serioasă această persoană și tu să știi cine este această persoană deja, ca și cum știu eu ce hram poartă ăsta. Între noi a fost ceva, poate a fost ceva între voi în trecut. Sau există. Eu am mai văzut imaginea de obsesie, nu mai știu la ce zodie am văzut, dar nici nu contează. Poate exista o obsesie care această persoană a făcut-o pentru tine și de aia să fii tu în gardă? Sau poate exista această imagine de persoana asta e un jucător din ăsta cuceritor, Don Juan, care să te protejezi tu ca să nu mai ajungi să suferi din cauza acestor jucători profesionali, mă rog, profesionali în spaniolă, ar trebui să îi pui limite, mai ales pentru că are această conotație de dominare a situațiilor. Persoana asta are foarte mult, poate e șarmant sau poate are putere de seducție foarte mare, poate, da, acel șarm care ne face să ne simțim atrași de persoane de genul ăsta. Dar e posibil că această persoană ori abia a ieșit dintr-o relație pe care a avut-o și nici bine n-a ieșit că după o oră a venit la tine ca să te abordeze pe tine, ori pur și simplu singurul lucru pe care îl vrea este o aventură, nu caută nimic altceva serios. Poate fi valabil și pentru bărbații Capricorn care trec la acțiune în această perioadă. Probabil că sunt bărbați care deocamdată au hai să spunem așa, că au un trecut nu tocmai nu tocmai plăcut. A suferit trădări, dar a rămas copat aici. Întotdeauna diavolul, când apare, ne arată un aspect despre persoana respectivă sau un aspect despre situația în sine despre care vorbim. Poate că încearcă să se auto-reguleze, îmi vine să spun, energetic, dar deocamdată încă nu și-a încheiat socotele, nu și-a încheiat niște socoteli cu fostul sau fosta parteneră.
Deocamdată poate fi și această persoană, poate fi o persoană în gardă, nu neapărat să fie garda ta, este și garda ta, dar este și garda ei, da. E o situație, aș spune, incertă. Da, există o imagine a unei persoane în viața unora dintre voi. O situație care probabil deocamdată, cum nu este certă, pentru că și persoana asta vine cu bagajul ei, cere un soi de hai să ne cunoaștem până la urmă limitele deocamdată. Nu putem să avem o relație deocamdată sau nu poate să funcționeze ceva între noi deocamdată. Da? Nu spunem un nu definitiv, dar nici nu încercăm să continuăm să evolueze ceva între noi deocamdată. Lăsăm lucrurile să se întâmple. Aș spune. Aș spune că asta este sfatul. Pentru că avem aici această conotație, regină de monede și as de spade. A fi realist, a fi lucid, a discerne, mai ales dacă e vorba despre tu știi anumite lucruri despre această persoană, fie că știi ceva despre trecutul ei, fie că știi pentru că a mai fost ceva între voi în trecut, nu știu, nici nu contează. Tu știi câte ceva despre această persoană. Dacă te atrage, pentru că poate să existe varianta că există foarte multă atracție între voi doi, există, da? Poate fi o atracție fizică în principiu. Până la urmă nimeni nu vă... Adică e ca și cum, băi, nu mai suntem copii ca să controlăm instinctul primar. Care e problema, frate? Dacă avem o aventură, nu știu, mergem, ne culcăm împreună, la revedere. Deci nu văd, eu nu, bine, dragii mei, eu am zis că de la 45 de ani în sus, cel puțin în mine s-a făcut schimbarea asta. Eu după 45 de ani am devenit persoană foarte atât de realistă încât mi se pare că nu ar trebui să încercăm să dăm explicații nimănui ce facem și când și cum și ce vrem să facem cu ceea ce noi simțim. Băi frate, dacă... Bine, eu nu vorbesc în cazul meu, că eu sunt femeie măritată, Doamne ferește. Mă refer, aș vorbi despre cei singuri. Și dacă sunt femeie, frate, dacă eu aș fi fost singură la vârsta mea acum, ce m-ar fi ținut pe mine? De-aia am zis, nu am ce explicații să dau. După 40 de ani e ridicol să încerc să mă ascund după deget, vai să nu mă vadă pe mine nu știu cine, că m-am dus cu unul să-mi trag. Eci problemă mare e. Da? De ce vorba despre... Dați-vă voie, mai oameni buni, dacă există atracție, dacă există dorință doar de sex, ce problemă e? Nu văd o problemă, pentru că aici vorbim despre persoane libere și tu și celălalt sunteți singuri. Eu nu văd implicația niciunei familii aici, deci ce ne împiedică? Na, fiecare cu piedicile lui. Noi știm care sunt limitele noastre. Sau ce ne face să fim reticenți și vezi, Doamne. Nu văd să evolueze în ceva cine știe ce. Nu. Dar e vorba despre ok. Faceți ceea ce simțiți pentru că există această energie de atracție între voi doi. Nu am, cum să spun, că poate fi ceva toxic, indiferent că am văzut diavolul. Nu are legătură în acel context. Nu. Are legătură cu trecutul fiecăruia dintre voi, care nu a fost ușor nici pe parte, nici pe cealaltă. Hai să vedem partea financiară. Ce se arată pentru Capricorni în luna august. Diavolul, nebunul, regina de monede. Dacă aveți planete în zodia Săgetătorului, nu, Scorpion. La Scorpion am văzut aceeași combinație.
Doar că nu începe așa etalarea, dar a existat exact aceeași combinație. Vă invit să vedeți acea etalare a Scorpionului la secțiunea bani, da? Atenție la riscuri financiare. În ce vreți să investiți? Puteți să fiți foarte creativi, atenție, da? Deci să fiți cu mintea, să vă meargă mintea brici, să aveți curaj, să, nu știu, să faceți investiții. Ideea e că pare că veți face investiții mari. Nu știu ce să zic. Există varianta cu riscul. Hai să vedem mai departe. 7 de bâte, Regina de cupe, hai să scoatem toate cărțile, Roata norocului, Îndrăgostiții, Caleașca și 5 de cupe. La capătul cărților avem un Cavaler de cupe. Aș spune că situația este riscantă, indiferent cât de mult curaj aveți în această perioadă, cât de creativi sunteți din punct de vedere al unui proiect, a construi ceva nou sau a face o investiție. Aș spune că există risc în el aire, cum se zice în spaniolă, da? Există o conotație de riscuri care pot face să existe o răsturnare de situație care să ducă după aia la regrete. Nu e neapărat pierderi, pot fi și pierderi, dar la regrete. 5 de cupe poate fi cartea eșecului, da? Deci nu aș spune să mergeți pe partea asta de, bă, eu mă risc, mă bag, eu din ce văd așa, da, pare că spui tu, din ce văd eu, merită să te bagi în afacerea asta, merită să te bagi în proiectul ăsta, merită să te duci la jobul respectiv. Aici e ceva ce zice nu. Nu. Da. Riscurile sunt mari. Încearcă să te frânezi un pic, să-ți frânezi acest impuls creativ de a face și a investi și așa mai departe. Această încredere oarbă, poate fi încredere oarbă, da? Această combinație poate vorbi despre încredere oarbă. Oprește-te și încearcă să evaluezi cumva. Cartea gemenilor, da, îndrăgostiții, vorbesc despre alegeri. Ți se spune, e alegerea ta dacă vrei să mergi mai departe sau nu. Tu alegi dacă îți dai voie să fii atât de impulsiv și sau de creativ sau de nu știu. Dar aici, ca și cum se spune, fii un pic reticent, nu te băga cu totul, îmi vine să spun. Nu aș putea să spun că... Pentru că lucrurile se pot schimba de la o zi la alta. Există un risc să existe pierderi de pe o zi pe alta. E ok să ne înfrânăm fricile. Diavolul poate fi frică. Mi-e frică să o iau de la capăt la un alt job, mi-e frică să o iau, nu știu, să încep un nou proiect. Diavolul poate fi frică. Nebunul poate să zică, nu mă-ți mai fie frică, măi, Capricornule, că ești om în toată firea, cumva. E ca și cum se zice, pe o parte, e ok să-ți fie frică, e ok să pui rău înainte, dar totuși poate că ar fi timpul să alegi să fii un pic mai, nu știu, mai curajos. De-aia spun că aici e vorba despre un soi de curaj. Asta o altă variantă, dragii mei. Chiar dacă pot exista pierderi, e un fel de asumă-ți că se poate întâmpla să existe și eșecuri. Poate să fie și asta, e doar o chestiune de asumare totală, cumva, că pot exista și pierderi. Totul e posibil. Când apare roata norocului, răsturnarea de situație poate fi benefică sau poate fi tristă. Da.
Important este aici, îmi vine să spun, să nu pui toate ouăle în același coș, cum se spune. Nu intra cu totul. Da? Încearcă să intri, hai să spunem așa, băi, ok, hai să vedem, pot să negociez termenii contractului, pentru că poate fi vorba despre un contract aici cu îndrăgostiții, pot negocia termenii contractului, nu mă iau doar după ce mi se spune, pentru că aici se poate, atenție mare, un avertisment acum mi-a atras atenția, regina de cupe este în mijlocul acestei talări, avem un cavaler de cupe ca energie, care pare că există niște oferte sau există persoane care fac ofertante, persoane care par generoase, asta vreau să spun, dar atenție că poate fi o iluzie sau poate fi manipulare. Poate fi și asta. De-aia spun, nu pune toate ouăle în același coș. Indiferent cât de frumoasă pare oferta, pare să nu funcționeze până la urmă. Nu știu ce să zic, dragii mei, eu nu știu despre ce situație în concret este vorba aici. Dar aș spune că e vorba, mesajul principal este nici nu fi foarte fricos, dar nici nu pune toate ouăle în același coș. Cred că s-a înțeles până la urmă ce vrea această etalare să transmită. Există riscuri, da. Riscurile pot fi, hai să spunem, nu pot fi controlate. Nu e neapărat vorba că intenția persoanelor ăstora să fie una rău intenționată sau, nu știu, să fie manipulativă sau să te ducă pe tine la sapă de lemn. Nu cred că e neapărat vorba despre asta. Acum, voi trebuie să fiți realiști, asta e foarte clar, da? Să fiți realiști. Voi probabil că știți sau nu știți cu cine aveți de-a face. Ar trebui să aflați cu cine aveți de-a face în cazul în care primiți oferte așa, dar să vă dați seama că poate exista posibilitatea să nu fie neapărat o răsturnare de situație negativă în care să fie implicat respectiva persoană. Poate fi pentru că pur și simplu nu funcționează treaba respectivă, afacerea respectivă sau nu este momentul nu oportun. E o perioadă de schimbări, e o perioadă complicată pentru toată lumea, probabil, mai ales în România, că am înțeles că România este în recesiune. Deci nu este o chestie care să ne dea încredere să zicem, bă, da, într-adevăr, în România merită să faci afaceri în ziua de astăzi. Nu, e instabilitate. Când apare roata norocului, e instabilitate. Este o perioadă de instabilitate și nu este neapărat vorba despre intenții necurate ale acestei persoane sau acestor, dacă e vorba despre asta, ci pur și simplu este o perioadă instabilă. Poate fi vorba despre pierderea unui job pentru unii dintre voi și voi să fi nevoiți să o luați de la capăt în altă parte. Poate fi o perioadă incertă pentru unii dintre voi în cazul în care vorbim despre pierderea unui loc de muncă. Încercați să aveți grijă de bani pentru că e posibil să existe, hai să spunem, imaginea de neajunsuri există. De a spun să încercați să fiți atenți și strânși la pungă cumva, da? Să nu vă asumați riscuri în care să ziceți, las când găsesc eu de muncă, pentru că e posibil să dureze destul de mult timp să găsiți din nou de muncă. Ideea este că există imaginea unui contract aici. Îndrăgostiți înseamnă contract. Există imaginea unui contract, dar nu văd să aibă evoluție acest contract. Sau cel puțin rezultatele va evolua un pic, dar după aia
ca și cum din lac în puț, pentru că perioada nu e favorabilă, nu știu ce pot să vă spun mai mult de atât. Nu mai am altceva, dragii mei, mai mult de atât nu pot să intru în poveste. Da, vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!